Salut! Sunt Emilia. Astăzi vă prezint uleiul numit Spearmint. Este un ulei care nu este prima oară la Poco, în doTERRA, cred că este a treia oară, dacă nu mă înșel, pentru că este unul dintre uleiurile de mare folos, mai ales într-o casă cu copii. În mod normal, nu folosim decât cu mare precauție peppermintul pentru copii. În momentul în care am aflat că există o altă variantă de mentă, spearmintul, cel care este bun pentru copii, mi-am spus că nu are rost să-l cumpăr, mai ales că este mai scump decât peppermint și mi-am zis că e în regulă, o să folosesc peppermint pentru că oricum o să pun mai puțin și asta este. Dar prima oară l-am cumpărat la Pogo. A fost așa o iubire profundă, pentru că mi-a plăcut de la primul miros. Miroase foarte plăcut, miroase proaspăt, miroase a gumă de mestecat de când eram noi copii. E un miros delicios, foarte, foarte fain. Să vă spun și la ce îl folosim. Pentru că tânjesc deseori după mirosul ăsta fain de spearmint. Îl folosesc un difuzor seara cu Wild Orange pentru a împrospăta aerul și pentru a ne ajuta pe toți să dormim bine, să avem un somn odihnitor. Este foarte fain. Îl mai folosesc în bucătărie, unde îl pun în tot felul de deserturi. Îl pun în granola împreună cu uleiul esențial de ghimbir și împreună cu uleiul esențial de lămâie verde sau împreună cu Wild Orange. Toate astea îmi plac, sunt multe care îmi plac și dă o aromă foarte plăcută. De asemenea, îl mai folosesc în durerile de gât ale copiilor pentru a le face un spray pulverizator care ei să își dea în gură și are un gust deosebit de bun, de asta îl pun acolo, ca să-i atragă. De asemenea, de multe ori, când bem un ceiuț, ne place să punem miere, în care am amestecat în prealabil ulei esențial de spearmint cu lime, eventual cu lemon, cu wild orange și uneori pun și un gard, anume pentru efectele pe care le au, de a dezinfecta, de a desfunda nasul, de a împrospăta aerul și respirația și, bineînțeles, de a sprijini sistemul imunitar. E delicios un ceiuț în care amesteci o linguriță de miere cu aceste uleiuri. Este foarte, foarte fain. Cantitatea nu trebuie să fie mare, adică pentru o linguriță ar trebui să avem așa o jumătate de picătură de amestec, maxim, mai ales când vine vorba de copii, dar gustul este delicios. De asemenea, îl mai folosesc în rețetele cu carne tocată, unde este nevoie de mentă, dar, bineînțeles, de multe ori nu am mentă care să fie proaspătă, așa că acest ulei de spearmint este salvator. De exemplu, un șuberec sau un lahmanciu, pizza turcească cu carne tocată pe deasupra. Noi îl folosim cu succes și în scăderea temperaturii, deși acolo altul este uleiul de bază, este black pepper, dar de multe ori fac amestec, ulei esențial de piper negru, împreună cu spearmint, împreună cu copaiba și cu lemon sau lime și rezultatul este foarte ok, adică va ține temperatura sub control pentru 2-3 ore, după care este nevoie de o nouă aplicare, dar practic ajutăm organismul să lupte, îl sprijinim sistemul imunitar fără a îi da totul de gata. Da? Preferăm să evităm medicamentele alopate atunci când este cazul. Când este posibil, se poate evita. Noi îl mai folosim și în tot ceea ce ține de probleme ale tractului digestiv. De exemplu, îl folosim în stare de greață, în stare de vomă, pentru împrospătarea respirației, în dureri de gât, după cum vă spuneam, în reflux gastroesofagian, arsuri stomacale, crize biliare,
dureri de burtică, diaree, constipație, depinde cum faci masajul, da? În toate astea, uleiul ăsta este minunat. Pe urmă, el este bun și în problemele tubului digestiv, da? Este bun și în problemele sistemului respirator. Adică, de multe ori, copiii au nasul înfundat, după cum știți. Prefer să folosesc ulei esențial de spearmint într-un astfel de inhalator pentru copii. Da? El are un căpăcel. Acesta este un tub de bumbac pe care se picură uleiul esențial. Îl pun acolo, da? Pun căpăcelul și copilașul miroase. De cele mai multe ori pun spearmint pentru a evita menta la copii. Pun rosmarin, pun lime, melaleuca și uneori pun și puțin eucalipt și ajută foarte mult. De asemenea, mai folosesc acest ulei pentru tuse. Este foarte fain, da? Împreună cu tot ce ține de conifere, împreună cu eucaliptul, împreună cu roșinoasele, cedru, copaiba, tămâie. Este foarte, foarte fain în probleme respiratorii, deci în tuse. De asemenea, este antiinflamator, da? Este dezinfectant. Îl folosesc de multe ori în pasta de dinți pe care o fac pentru copii și pentru noi, de altfel, alături de uleiul esențial de lămâie, care este foarte fain în albirea dinților. Dar, și dă și un gust foarte bun, doar că nu pot să pun foarte mult pentru a avea acel gust wow. În momentul în care pun puțin o picătură de ulei esențial de spearmint și dă un miros și un gust delicios, pasta de dinți fiind perfect comestibilă, neavând nimic chimic în ea. Și este foarte fain, împrospătează respirația, ți-e mai mare dragul să stai pe lângă ei când ei miros a spearmint, mai ales că mie îmi place uleiul ăsta foarte tare. Îl folosesc și în eczeme, în probleme ale pielii, ca repelent, da? Pentru că îmi place de multe ori să creez, mie îmi place să fac rețete și îmi place să fac și rețete cu uleiuri esențiale. De asta creez și tot felul de soluții repelent și l-am folosit ca repelent. Este foarte grozav și în calmarea bubițelor cu mâncărime ale copiilor. Chiar este foarte ok. Poate fi folosită și menta, dar la menta există acele precauții legate de copii, pe cât la spearmint nu avem acele restricții. Ce ne mai place? Este fain vara, dă un efect de răcorire foarte fain și eu mi-am luat aici câteva notițe de asta, ca să nu uit nimic. Practic, putem spune că poate înlocui menta, da, fiind surori bune și drepte, poate înlocui menta și în probleme care țin de sistemul endocrin. Menta, de exemplu, eu o folosesc pentru partea de tiroidă, dar spearmintul poate fi folosit la fel, poate fi folosit și pentru reglarea menstruațiilor abundente, poate fi folosit pentru tot felul de tulburări care apar. Nu e nevoie să fie neapărat aplicat, poate fi și inhalat. Are un miros deosebit, deci eu sunt înnebunită după mirosul ăsta. Puține uleiuri îmi plac așa cum îmi place ăsta. Îmi place foarte tare. Are un gust foarte învigorant și face parte din acele puține uleiuri care în același timp au puterea și de a te energiza și de a aduce o înviorare în minții, o putere de concentrare sporită și o deșteptare, ca să spun așa, dar ajută și în odihnă. Și Wild Orange face de altfel la fel, de asta le pun împreună în difuzor seara. Este bun și pentru reglarea tensiunii, da? Adică este un blând regulator al tensiunii. Sper că v-a plăcut și vouă prezentarea mea. Puteți să vă abonați la canalul meu, voi încerca în următoarea perioadă să aduc mai multe descrieri ale uleiurilor esențiale și mai ales descrieri găsiți peste tot, mai ales moduri în care noi le folosim în casa noastră. Iar spearmint este unul dintre cele mai grozave.